Salut și bine la un nou video, dragii mei. Tocmai ce mă mut într-o altă cameră. E foarte bine, dar pentru că ne luăm un pad nou și până atunci trebuie să punem cimeni și alte lucruri. Și da, sunt în bucătărie acum. Vreau să vă arăt ceva ce am făcut eu cu mâna mea. Mi-am făcut propriul album. Propriul album de desen. Ia să vedeți. Uitați aici. Ia uitați. Stați puțin să dau folia la o parte. Ia uitați. Uitați. Dacă nu se vede bine, spuneți-mi. Am lucrat mult la astea. Am lucrat foarte mult. De-abia am reușit să le lipesc. E așa greu. Aici și mașina nu băgați în seamă. O să da. Eu pot să am voie să scot din priză. Mai am de făcut numele astea două. Astea două. Și asta. Da! Cine știe ce vă va aștepta când o să intrăm în cealaltă cameră. Nu știu cum pun pauză la asta. Scuze, dacă nu pot. Pot să mă arăt și camera? Tare! Da, vă spun pa și pe data viitoare. Să ne vedem în camera cealaltă. Pa!